cu asta aici? Pe mine ce faci? Cum adică? Bă, dă-i drumul de aici. Cum adică ce fac? Bă, pleacă, mă, Tu ce ești aici cu asta? Ce faci aici cu asta? Zi tu! Bă, pleacă-mă și lasă-mă. Cum adică pleacă să lasă-mă? După 2 ani de zile tu îmi zici mie, dă-i drumul? Da, du-te acasă și vorbim acasă. Cum adică vorbim acasă? Nu mă tragi de mine așa, ce înseamnă? Uite, am venit să vadă o țară întreagă ce faci tu aici. Cum adică ce fac eu aici? Du-te, mă, nene, și lasă-mă. Cum? După 2 ani de zile, uite ce-mi faci tu aici. Mă, lasă-mă. Cum adică lasă-mă? Ce făceai în față? Plăcere făceam în față. Plăcere făceai în față. Plăcere făceai în față. Ești tu afară. Bă, ia mâna după mine, du-te. Cum să iau mâna după tine, mă? Mamă, dacă îți dau 2 de chioară, așa mă răsplătești tu? Așa mă răsplătești tu? Zi-mă, cine mergea la tine acasă și-și făcea mâncare? Cine mergea și spăla acolo haine? O proastă, nu? O proastă sunt eu, mă? Dar ce vrei să fii? Cum adică ce vreau eu să fiu? Mă, nene, lasă-mă. Du-te, mă, nene, și lasă-mă în pace, că n-am treabă. Să mă duc, hai, du-te și lasă-mă. Tu nu poți să-ți asumi o responsabilitate. Mi-ai spus mie că sunt singura, că nu știu ce. Ei ce ai spus? Că ai avut o grămadă de... Cum adică sunt proastă? De câte ori s-a întâmplat? De mai multe ori, ce te interesează pe tine? Da? Cum ce îl interesează pentru mine, dragă? Să te vadă și maică ta și toți prietenii tăi, ce lichea ești. Pleacă pe de aici. Cu mine ai problemă sau cu iubita ta? Nu mă interesează cu cine am problemă, eu am problemă cu mine. Ai probleme cu tine, într-adevăr, ești nebun la cap că minți în continuu. Trebuie să minți și nu ați minți frumos. Minți frumos, nu? Asta se vede. Da. Dar pleacă pe și lasă-mă în pace. Cum adică să plec? Cum adică să plec? Pleacă de aici. Nu plec nicăieri, explică-te! Pleacă pe de aici. Ți-e greu să-mi spui, a? Ți-e greu să-mi spui? E foarte greu, dă-i drumul de aici. Ți-e greu să-mi spui să te las în pace dacă nu faci așa? Urmezi să pleci cu ea în Canada, la mama plănuiești pe la spatele meu. Nu mi-ai spus o secundă ce ai de gând. Pleacă de aici. Și tu să vezi să vorbiți și noi doi. Vorbiți și voi doi. Ce să vorbești cu ea? Băi, tu ești în stare să ai o erecție de 5 secunde? Te lauzi cu femei și cu dreapte. Ești în stare? Hai, dacă gâfâiai în pat fata mea. Eu gâfâiam eventual că nu se mai odată. De-aia gâfâiam. Oftam. Oftai de ce? Oftam de lipsă, de aia. Că ești un tolichea. Radiofon, auzi? Eu sunat? Bă, chiar îți permis, mă. Mamă, dacă îți dau 2 de deci tu nu-mi dai niciuna. Uite-te aici câți oameni mă apără pe mine, că eu sunt aici care trebuie să dea în tine. De ce n-ai făcut pe o să vii singură? De ce n-am eu să Da, de ce n-ai tu pe o să vii singură? Ca să ce? Ca să ce? Dacă aveai tu pe veneai singură, dă-i drumul de aici. Veneam singură, nu? Da, veneai singură, dă-i drumul de aici. Ca să ce? Ca să-mi termin treaba ce aveam de făcut. Să vadă toată lumea. Ce faci tu aici? Ce fac eu, mă? Ia mă, hai, ia ieși tu afară, ieși afară. Nu vreau, mă, dă-i drumul de aici. Hai, dă-i drumul. Termin treaba? Ia întreabă, vrea să termine treaba cu tine? Vrei, mă, să termin treaba cu mine? Avem noi. Aveți voi, nu? Da. Tu nu te gândești că tot a fost în joc și de atâta te mai pe tine și te lauzi, vai, femei, mă vor femei. Uite la tine cum arăți. Arăt bine. Arăți bine, se vede. Arăți de vai de mama omului. Hai, fă Radu și lasă-mă. Și ți-ai făcut planul că te duci în Canada? Da. Ei când aveai de gând să-i spui? Niciodată. Niciodată? Nu. Bă, mai bine dispăreai cu totul din viața mea, nerocitule. Mă așteptai ca proasta acasă. Te așteptam ca proasta acasă, dădeam mașină, îți spălam hainele când plecam ăsta în Italia. Sunt proastă, nu? Într-adevăr, sunt proastă, că m-am uitat la un ca tine. Mă, Radu-mă de aici, mă. Ia, bă, nene, mâna după mine, nu mai trage așa, că nu sunt prostul tău. Hai, ba, ești prostul. Dă-i prostului. drumul de aici, lasă-mă. Tu nu pleci nicăieri. Tu vrei să-i vezi tatuajul, să-i vezi, să te... peste tot. Care ești? Păi nu mai da cu astea. Cum adică să mai dau, mă? Cum adică să mai dau? Nu-i dreptul meu? Nu tu ai vrut să te răzbuni? Mă răzbun și eu acum pe tine. Mă răzbun și eu acum pe tine, că ești un... Bă, nene, lasă-mă, dă... Bă, nu mai tragi așa de mine. De ce ai venit aici? De plăcere am venit, mă, tu ce te bagi? De plăcere? Plăcerea e să tot vezi tu de acum încolo. Te vede o țară întreagă, băi! Te vede o țară întreagă! Cine crezi că te mai vrea? Nici măcar în pat nu te vrea! După 5 minute, după 5 minute care nici aia nu ești în stare să le produci ca lumea. Ce vrei? De ce ai venit aici? Chiar ești curios? Da, sunt foarte curios. De atunci răspunzi mie la întrebări? De zi ce întrebare vrei tu și-ți răspund. De ce n-ai avut discuția asta cu ea înainte să faci? Pentru că nu mi-a cerut discuția. E bine? Cum nu? Când ai fost la mine acasă, hai să teamă să vorbești cu mine. Când ai fost la mine acasă și ai vorbit cu ea? Ce am vorbit? Ce ți-am zis eu ție? De ce te-ai dat așa la ea? Te-ai pus aproape și toate chestiile alea care le-ai făcut, ai servit-o cu suc, ai pus-o, hai ia un loculeț, facem schimb de adrese, de messenger. Începe să țipe ca nebuna. Dragă, ăla a fost un teatru între noi două. Uite, eu nu mi-am dat seama, eu sunt mai sociabil decât bravo ție, ești un prost, aia ești. Proastă-i măta. Proastă-i măta? Tu nu te legi de mai... pe tine. Te-a făcut pe tine așa proastă cum ești. M-a făcut pe mine, uite-te la mine cât de fraieră sunt. Păi ești, uite, bă, ești aici. tocmai mi-am dovedit că ești tu. Sunt.
Ești! Ce ai să-i reproșezi? Cu ce ți-a greșit? Bă, nene, pleacă și lasă-mă. Cum să plec, mă? Zi, Tu ce ai făcut de ce pe ai venit asta? aici? De ce ai venit aici? Bă, ți-am mai zis de 10 ori că vreau plăcere. Cum adică vrei, mă, plăcere? Ce plăcere vrei? Plăcere Pentru ce te răzbuni tu care pe mine nu cu poți chestii să de mi genul ăsta? oferi. Nu poți să-mi Eu oferi n-am fost în plăcerea viața care mea mi-o ofereai. geloasă. Tot timpul mi-ai spus, nu fi geloasă, că pățești ca cealaltă, mă amenințai și îmi spuneai de la început. Păi Trebuia și să n-ai dau pățit, seama de la n-ai început. început să ții capul asta că mă dădeam la asta? Păi normal, că te Păi dădeai ți în s-a fața părut ție mea. că mă dădeam eu la ea? Da, mi s-a părut. Unde? Cum unde? Ești proastă, du-te. Asta, nu? Hai, lasă. Din momentul în care ai venit aici înseamnă că intențiile tale... Mă, e erau treaba corect. ta? Da, Da? e treaba mea. E treaba Din lui, momentul da. ăsta E treaba mea. Mă, e treaba ta ce fac eu? Băi, omule, în viața mea n-am fost geloasă. Da, e. Ea ne-a O cerut afectează ajutorul și pe ea? de-aia sunt eu aici. Acum ai înțeles? Eu ce să Da? fac? Am nene, lasă. Dacă ai nu fi mă vrut mai să lua rezolvi așa. lucrurile, ai fi avut discuția asta cu ea înainte. Bă, pleacă-mă Să-mi că eu spui zic, că aveai de nu gând fac. că să pleci în Canada, să pleci la mama cu nu știu cine și cu nu știu care? Plec, fă că Ți era plec. greu? Mă Păi duc să te rog frumos să pleci. Da, eu nu te iau, îmi pare rău. Păi mă duc în Amsterdam păi și mă fac gigol. Adevărul e că te-ar lua, nicio nu te-ar lua. M-ar lua. Te-ar lua. Da. Te-ar lua de cap și te-ar arunca în bălți. Hai, ieși afară, ieși afară. Hai, ia mâna. Hai, după ieși mine și afară. lasă-mă să-mi iau hainele. Ia-ți-le, ieși, Pe mine nu pleacă. când vrea de drum de aici. Ți-a făcut zile ficte? Spune tot acum. Nu mi-a făcut îmi doream foarte mult. De drumul de aici. Exact asta îți Poți să doreai. vorbești serios? Ți se pare ție că glumesc? Tu crezi că fata asta merită ce ai făcut? Și încă nu ți-am făcut nimic, fraierul, să vezi tu ce se întâmplă. Ce faci tu mie, mă? Mă ameninți? Ce faci tu mie? Tu nu vezi că asta e o dovadă? O Că mă dovadă ameninți? să ce? Da, că ce? Că dacă pățești ceva, dau vina pe tine. E, na. E, na. Vrei să fac eu? Păi, nu tocmai tu m-ai amenințat? Las că vezi tu. Hai, dă-i drumul de aici. Cum să dau drumul de aici? Pleacă. Nici eu, nici tu nu pleci. Rămâi aici Ce până îți fac? dau Stau aici? explicație, Hai, da. zi-mi aici, zi explicația ta. Explicația mea? De ce explicația am să-mi dau? Hai, zi ce ai de De zi. ce? De câte ori s-a întâmplat? Dă mai multe ori, zi, mă. Și de ce? De ce? De plăcere, zi. De ce de plăcere? Ce plăcere ai Da, tu? ce sunt eu? Hai, zi. De ce? Că așa sunt eu. Dacă Așa ea ești ți-ar tu. fi făcut același lucru, tu cum ai fi reacționat? Îi dădeam două în barbă. Hai, zi. Îmi dădea Nu două. crezi că meriți Tu n-ai același? fost în stare să ridici un deget asupra unei muște care te deranja în cameră, măi, la cheu. Dreanță, tu ești o fată și Eu zdreanță? Uite-te la mine, măi, uite-te la mine, măi. Eu n-am fost în viața mea cu altcineva decât cu tine, prostule. Hai, de aici. Și tocmai asta îmi dau seama, că Hai, dă-i nu avea Ai rost. dat două în barbă. Și tu ce meriți acum pentru ce ai făcut? Eu? Da. Să mi-o dați pe aia să mă duc înapoi în cameră. Vrei să duci cu el? Tot a fost o regie. Da. Asta e, hai zi. Te-ai lămurit? Da, m-am lămurit. Da?